Salutare la toată lumea! Cum am spus în videoclipul anterior, astăzi aș vrea să discut despre pașii pe care trebuie să-i urmați pentru înscrierea la școală pentru categoriile C și C+E, pentru tir. Având în vedere că eu când m-am apucat de categorii, nu știam exact ce trebuie să fac, ce acte îmi trebuie, câte examene voi avea, ce examene voi avea, cum va fi. Și așa că m-am gândit să fac videoclipul ăsta, poate veți avea, nu știu, nevoie, poate veți fi interesați, poate vă va fi de folos. Bun, să-i dăm drumul. În primul rând, se începe cu categoria C, șăptica. O să las ceva poze atașate pe undeva pe aici. Procedura este identică ca la categoria B. Veți depune actele necesare la școală, plus permisul de conducere, categoria B. După asta veți fi programați la sală. Sala constă în 26 de întrebări, dintre care trebuie să răspundeți corect la 22. 90% dintre aceste întrebări vor fi întrebări de mecanică, gen din mecanica camionului, care din punctul meu de vedere nu vă va fi oarecum foarte mult de folos. Părerea mea, din nou, vă zic cum am procedat eu. Le-am învățat mecanic, motamo, am făcut chestionarele pe școala rutieră. Dacă sunteți interesați și puteți gen să aruncați o privire să vedeți dacă vă găsiți bine cu acea aplicație. Bun, după ce a susținut sala, da, la categoria C, veți fi programați pentru oraș. La oraș vă va plimba 45 de minute cu șăptica de colo-colo prin oraș. După asta vă veți întoarce gen de unde ați plecat. Ăla este examenul. Pentru categoria CE veți proceda la fel. Veți face un alt dosar. Vă veți face gen analize și veți adăuga copie cu permisul de conducere pe care va fi scrisă categoria C. Veți susține sala, care constă în 14 întrebări și trebuie să răspundeți corect la 11 întrebări. După ce a susținut sala, țin să precizez că sala la C+E constă în ceva întrebări din remorcare, oarecum un fel de cultură generală ce ați învățat la C, acel 10% care nu ține de mecanică. După ce a susținut sala la C+E, veți avea orașul. La oraș vi se va adăuga o altă remorcă în spate și la fel vă va plimba polițistul prin oraș să vadă cum vă descurcați. Ce este în plus la treaba asta? La un moment dat vă va pune să faceți o parcare undeva, veți dezgăța remorca, veți veni paralel de remorcă, o să las la fel ceva poze pe aici pe undeva. Așa cum spuneam, veți veni paralel de remorcă și după aia o veți recupla. Mare atenție la fire, la cabluri, sunt acele cabluri de ABS, cablu de frână, cablu de electricitate, la cui. Lucrurile astea le veți învăța la școală, vă va învăța instructorul. După ce a susținut și C+E-ul, veți avea categoriile, da? Veți fi șofer profesionist. După asta urmează proba pentru atestatul de CPI marfă. La această probă veți merge, pentru înscrierea la această probă, veți merge din nou la școală, vă veți înscrie, iar după aia veți avea două examene care se vor susține în aceea zi.
Primul examen stă în proba la calculator, da, gen tot așa chestionare, vor fi 100 de întrebări la care va trebui să răspundeți corect la 70 de întrebări, iar imediat după ce ați terminat proba la calculator, veți merge într-o altă cameră și veți susține studiul de caz. Studiul de caz constă în 20 de întrebări scrise, la care trebuie să răspundeți corect la 14. Să vă dau și un exemplu de o întrebare și un răspuns. Enumerați 5 documente de care aveți nevoie în momentul în care plecați în cursă. Și răspunsul va fi: cele 5 documente sunt 1, 2, 3, 4, 5 și începeți. Primul, legitimația șoferului, atestatul de marfă, copia conformă a licenței comunitare, scrisoarea de tip CMR și contractul de închiriere sau de leasing al camionului. O să las și pe ecran ceva modele cu studiile de caz, să vă faceți o idee. Bun, după ce ați susținut aceste două examene, veți lua legătura cu școala, vă va programa pentru proba practică. Proba practică constă într-un examen de condus cu un domn de la ISCTR, în care, când veți începe, vă va pune să completați diagrama, vă va da dânsul o diagramă necompletată și va trebui să o completați cu nume, cu data plecării, cu locația de unde porniți, cu numărul de înmatriculare al camionului, cu numărul de kilometri din momentul plecării. O să vă las la fel ceva poze cu o diagramă și vă va plimba prin oraș undeva la 45 de minute. Pe el îl interesează în mod special cum completați diagrama și dacă știți să o completați, dacă știți să vă faceți gen un program de condus. Având în vedere că voi dețineți categoriile C și E, nu prea pune preț pe condusul în general. Bineînțeles, trebuie să conduceți cât de legal puteți, trebuie să conduceți fără greșeală, în principiu. Pentru că dacă faceți vreo boacă în ceva ne la locul lui, există riscul să vă pice. Dar în mare parte pe el îl interesează tahograful și programul. După ce ați terminat examenul, veți scoate diagrama, veți completa orașul unde v-ați oprit, numărul de kilometri cu care ați ajuns și faceți suma câți kilometri ați făcut. În cazul meu au fost undeva la 30 de kilometri. Acea diagramă va rămâne la polițai, iar a doua zi veți merge la poștă, veți achita o taxă pentru examen, nu mai știu exact cât costă taxa, pentru a vă putea face atestatul și cardul tahograf. Cu acea chitanță veți merge la ARR, veți spune acolo că vreți să vă faceți atestatul și cardul, veți lăsa chitanța și veți fi gen contactați sau veți putea merge să o luați după 2 săptămâni, 3 săptămâni, depinde cât de repede se mișcă lucrurile la voi în oraș. Cam asta este tot. Dacă v-a fost de folos, de ajutor, de așa, puteți apăsați butonașul de like. Eventual, dacă aveți nelămuriri, puteți să scrieți în rubrica de comentarii, vă voi răspunde la toți. Ăsta am fost eu, vă mulțumesc și succes!